Avea mulți prieteni printre studenții români și străini. Era un tip foarte studios care cerea ajutorul profesorului. Era plăcut de toată lumea. Când, o să revin, când a început ancheta după atentat, toată lumea a fost efectiv siderată. A spus, nu se poate. Deci nu el. Nu el. Unii dintre ei au și spus, puteai să-i dai o palmă ca și Iisus întorcea obrazul celălalt. Deci nu era deloc violent, nu discuta politică. Ahmed Hersh era un copil cu minte, care și-a văzut de treaba lui de student. În anul 3 de facultate, la începutul anului 3, deja a primit vizita unor emisari din partea organizației, care au început să-l pregătească pentru atentat. Nu atentatorul a executat studiul asupra țintei, pentru că de cele mai multe ori asta se face, nu lovește o țintă până nu știe exact care sunt obiceiurile și așa mai departe. Deci au fost alte persoane care nu au luat contact cu Hersh, care au făcut studiul ăsta. S-a luat notă de faptul că diplomatul își ducea copiii în fiecare săptămână, într-o zi anume din săptămână. Nu mai țin minte ce zi a fost 4 decembrie. Putem să ne uităm în calendar. Așa, în ziua aceea din săptămână, diplomatul își ducea copiii la piscina hotelului București. Ahmed Hersh s-a mutat la o gazdă particulară, motivând că e pe finalul anilor de studii și dorește să învețe mai bine, mă rog, ca toți studenții, mai făceau petreceri și așa mai departe, și a motivat că era deranjat de această chestiune și s-a mutat la o gazdă particulară. În realitate, el a vrut să ușureze contactele cu emisarii care veneau din partea organizației Abunidal, care i-au menționat data, locul atentatului, i-au spus de unde să ridice armamentul care fusese plasat în pădurea Toboc, în jurul Bucureștiului, îngropat acolo. Deci Ahmed Hersh s-a dus, a dezgropat pistolul și s-a dus spre locul respectiv, unde l-a împușcat în cap pe diplomat, în fața copiilor, și a pus pistolul jos. Și aici e de discutat. Unii spun că a încercat să se îndepărteze, dar n-a fugit. O patrulă de miliție care era în preajmă l-a văzut, l-a reținut, nu s-a împotrivit, a fost condamnat la închisoare, mai mulți ani de închisoare, a fost eliberat după 90, imediat, 90 și 90-91, și se pare că ar fi plecat spre Tunis. Cert este că și-a îndeplinit datoria față de organizație și față de poporul lui.